reală. Pentru mine ai fost un calvar. Greșeala mea a fost că eu m-am îndrăgostit de tine. Mulți zic că te-am uitat, dar puțin cred asta, așa-ar fi trebuit. Am uitat, dar nu faptele tale. Mi-a fost dor de tine, dar tu m-ai uitat ușor și n-am avut decât să te controlezi. Ideea mea, ideea tu te puteai ce în ce mai rău cu mine, să te manifestezi, dar nici eu, nici inima mea a vrut. Ultima oară m-ai pus să mă duc, dar nu te-am ascultat și doar să te controlezi, să te împărăți pe tine. O manifestez asta, să te controlezi, Știu că am făcut greșit, viața mea și-a ta s-a oferit, dar măcar am scos melodia asta și e despre tine,